Dragii noștri prieteni, bună seara! Bine v-am găsit la o emisiune în folosul celor care își doresc să înceapă pe această optimizare a sănătății, această autovindecare, după cum bine știți, nu este pentru oricine. Dacă vă doriți să învățați procesele și metodele, practicile, exercițiile, instrumentele de lucru, ei bine, în această seară, împreună cu dragul nostru prieten și doctor și om învățat și manierat și smerit, Adrian Cranta, vom intra în adâncurile acestei optimizări a autovindecării, pentru că cine poate să știe mai bine decât noi înșine ce se întâmplă cu vindecarea. Dacă omul astăzi a uitat să mai aibă procesele de autovindecare înăuntru lui, înseamnă că a uitat de principiile naturale, de principiile divine, de principiile cosmosului, de principiile mediului înconjurător și se poate numi un om ignorant. Dacă vă doriți de asemenea să ieșiți din această etapă, dacă cumva printre dumneavoastră mai sunt prieteni sau cunoscuți care nu îi interesează autovindecarea, atunci propunerea mea ar fi să nu le dați această emisiune, să nu vorbiți cu ei, ci să-i lăsați pe ei să vină, să caute când va fi nevoie această emisiune, care va fi plină, cu tolba plină de experiențe pentru autovindecare. De ce acest subiect? Pentru că Adrian Cranta a început într-o manieră clasică să difuzeze din experiența strânsă din estul îndepărtat, din Japonia, China și alte țări care cumva de mulți ani, de multe mii de ani au început să aducă medicina reală și să propună diverse forme de autovindecare, cât și din lumea științifică a Occidentului, unde de asemenea este un învățăcel, dar și un maestru al multor școli de inițiere. Ei bine, el astăzi o să ne expună din această materie autovindecării și dacă aveți întrebări pe care le doriți specifice pentru Adrian Cranta, le puteți pune aici în live, în chat, în live chatul de pe YouTube, pe care aici am scris ca să știm exact cum ne adresăm, pentru că altfel nu ne putem conversa altfel și îmi doresc să fie întrebări care să servească și aproapelui nostru, adică să nu fie întrebări foarte specifice, ci să fie întrebări, dacă se poate, de natură colectivă, ca toți să câștigăm din asta. Adrian Cranta, bună seara, bine ai venit! Bună seara, Alex! Bună seara tuturor! Mă bucur că ne revedem și de-abia aștept să văd despre ce vrem noi să aflăm. Adică mă bazez foarte mult pe întrebările pe care le-ai primit, de altfel mă bazez foarte mult pe întrebările pe care le vom primi prin intermediul chatului și, bineînțeles, voi începe cu primul pas. Primul pas, ce anume, oamenii devin din ce în ce mai conștienți că trebuie să aibă grijă de ei și că dacă până acum 30-40 de ani exista o gândire colectivă și anume ca oamenii să fie sănătoși, să poată să muncească bine, să fie de folos familiei, statului și așa mai departe, în prezent noi trăim o situație destul de complexă în care trebuie să avem grijă noi de noi. Sunt multe informații la ora actuală pe internet, de altfel sunt multe cărți care au apărut și totuși oamenii au nevoie de un început, au nevoie cumva să pornească. De unde ar trebui să pornească ei? Așa că sunt 10 idei la care m-am gândit și cumva vom puncta aceste idei, vom merge ușor, ușor pe marginea lor și sunt sigur că la fiecare idee o să vină și întrebări și atunci cumva ușor, ușor vom crea un aliniament din ce în ce mai complex cu auditorul, cu cei care văd și asta va duce la aprofundarea emisiunii. Foarte mulți
se așteaptă să încep cu alimentația. Cumva au dreptate, dar primul pas în alimentație este somnul. Somnul este foarte important pentru că un somn bun îți va da o minte clară, o minte limpede, o minte tenace și lucrând foarte mult în termoscanarea creierului și partea de imagistică, de brain map și mai mult de aprofundarea arilor lui Brodmann, noi avem suprafața creierului cartografiată în 47 de departamente, ca și cum ar fi 47 de județe ale țării. Ei bine, și când noi cartografiem creierul, noi vedem efectiv unde este lumină, unde nu este lumină. Fiecare areal, arie Brodmann, are anumite abilități, are anumite obligații și anumite drepturi. În prima fază, pe noi ne interesează să localizăm care sunt zonele problemă ale creierului. Și noi vom face o paralelă între zonele probleme ale creierului și factorii de risc pentru creier. Primul factor de risc major este somnul. Somnul, în condiții improprii, poate să ducă la o problematică nutrițională a creierului. Deci noi putem să-i dăm creierului foarte multe lucruri, să-i dăm nutrienți, să-i dăm tot felul de vitamine, de minerale, de enzime, aminoacizi, dar dacă nu există cerere, degeaba venim noi cu oferta. Există o adevărată întrecere care să ofere mai multe suplimente, mai mulți nutrienți, dar din partea cealaltă nu există prea multe know-how-uri prin care să determinăm creierul să ceară. Și atunci, dacă cererea și oferta nu se întâlnesc, nu putem să ne realizăm aceste scopuri pentru care milităm. Deci, cel mai important lucru este scanarea creierului. Există o mulțime de abordări, unele destul de periculoase, cum ar fi computer tomograf, cum ar fi Radiația magnetică. rezonanța magnetică, rezonanța magnetică și mai sunt și altele cu substanțe de contrast, dar ideea este nu putem face multe sacrificii pentru a avea o acuratețe mare, dar în același timp invalidând starea de sănătate a omului. De aceea trebuie să găsim căi de mijloc și există destul de multe căi și există destul de multe metode prin care omul poate să-și cartografieze harta creierului, aceste 47 de zone ale lui Brodmann, și în așa fel încât el să-și dea seama unde nu ajung nutrienții, unde nu sunt eliberate deșeurile, adică ridicate de la locul respectiv și duse către ieșire. Odată ce noi învățăm acest aspect, localizarea zonelor problemă, după care refacerea drumurilor care aduc nutrienți și care preiau deșeuri, refacerea termovasculară a sistemului circulator al creierului, atât partea arterială cât și partea venoasă, dar nu în ultimul rând LCR-ul, lichidul cefalorachidian. Când noi am liberat zona respectivă, mulți oameni ar zice gata, s-a vindecat. Dar nu este așa. Noi avem nevoie de o nouă etapă și există și la noi în țară multe tendințe de
neurofeedback și neurofeedback-ul este un lucru foarte bun. Am început să mă ocup de neurofeedback cu foarte mult timp în urmă, foarte mult timp în urmă, anume în perioada anilor 80-90, când eram abia la început, adică partea de biofeedback și partea de biofeedback senzorial și după care diverse forme de biofeedback vis-a-vis de coerența cardiacă a inimii, vis-a-vis de conductanța bazală a pielii, vis-a-vis de coerența neuronală. Și acum foarte mult timp discutam despre aceste aspecte. În facultate am avut ocazia să discut, eram în anul întâi la psihologie și asta era prin 90 și am avut ocazia să discut cu o mulțime de oameni implicați în povestea aceasta a creierului, vis-a-vis de psihiatrie, vis-a-vis de neurologie. Însă lucrurile erau prea la început. Deși acești oameni ocupau niște poziții cheie în cultura românească, iar pregătirea lor era foarte avansată față de ce se întâmplă la ora actuală, totuși partea aceasta de neurofeedback era încă la început. Acum există tendințe de a dezvolta acest neurofeedback, dar se dezvoltă pe principiul franciză. Se cumpără o franciză, se cumpără niște protocoale și încep să lucreze cu acele protocoale. Uneori apar rezultate, alteori nu, alteori pot să apară surprize. Deci, atenție, capacitatea de a hrăni ființa umană începe de la somn și sistemul nervos. În momentul în care un om începe să aibă carențe de somn, va avea o problemă cu funcția volitivă. Voința va scădea foarte mult. Capacitatea de ierarhizare a priorităților o să scadă foarte mult. Capacitatea de a fi flexibil și a putea jongla cu mai multe priorități în același timp, pe principiul complexității, diversității, scade. Și atunci oamenii spun, eu nu am voință, eu nu am memorie, eu nu am putere, eu nu am consistență. Și în momentul în care te gândești la toate aceste lucruri, te gândești că să faci terapie, să-i dai vitamine, să-i dai minerale, să-l pui să mănânce vegan, dar în fapt problema nu este acolo. Problema este la primul aliment pe care omul trebuie să-l ia, somnul. Acest aliment condiționează în proporție de 98-99% tot ce vine după el. Și tu o să-mi spui, adică Adrian, vrei să spui că dacă un om e vegan, dar nu are o disciplină a somnului, nu se va bucura de tot ceea ce poate să ofere veganismul? Nu numai veganismul, toate sistemele de alimentație. Unii sunt omnivori, alții sunt frugivori, alții sunt carnivori, alții sunt... Deci toate sistemele. Pentru că noi, principiul superior al nostru, se încarcă în timpul nopții. În timpul nopții noi ne încărcăm. De aceea este important să dormim. Un profesor de-al meu, Dr. Nakamatsu, un profesor japonez, spunea că ai nevoie de minim 6 ore de somn curat. 6 ore de somn curat. Ce înseamnă asta? 4 cicluri de somn, a câte 90 de minute. 4 cicluri de somn a câte 90 de minute? Da. Și în fapt, s-a dovedit că un om ar avea nevoie de mult mai multe cicluri de somn. Pentru că noi avem un ciclu la 90 de minute, adică o oră și jumătate. Și dacă noi vorbim de 2 cicluri, ne vorbim de 3 ore.
Și dacă noi vorbim de 4 cicluri, noi vorbim efectiv de 6 ore. Și dacă noi vorbim de 6 cicluri, pentru că ai nevoie să faci somnul ăsta, atunci noi vorbim de 9 ore de somn. Deci, un om care nu are obiective înalte în viață, nu e nicio problemă. Poate să doarmă măcar 7 ore jumate și e ok. Dar un om care vrea să devină un performer, atunci el are nevoie de foarte mult somn. Eu, având mult de-a face cu sportivi și mult de-a face cu oameni care sunt implicați în partea legată de neuroștiințe, tot ce am ajuns la o concluzie clară. Toți acești sportivi, gen Ronaldo. Ronaldo, de exemplu, e un sportiv extraordinar, dar Ronaldo și o mulțime de tenismeni de elită dorm, atenție, ca să poată să obțină performanțe de sincronizare neuronală și coerență înaltă neuronală, au nevoie să doarmă minim 12 ore de somn. Deci, când noi vorbim de a înțelege, a deveni niște oameni profunzi, a căpăta o anumită complexitate în gândire, noi atunci avem nevoie ca omul cu care stăm de vorbă să aibă aceste paliere ale creierului active. Și atunci noi putem să trecem la etapa a treia. Prima etapă este scanarea creierului, a doua etapă este refacerea fiziologiei creierului în zonele afectate și a treia etapă este antrenarea specifică a zonelor din arile Brodmann. Da, și lucrurile astea eram foarte interesat de ele prin anii 80-90. Dar după care am mers într-o direcție cu totul extraordinară, și anume partea legată de medicina energoinformațională, unde, că mulți se întreabă, bun, și medicina asta energoinformațională ce face față de medicina alopată? În principiu, medicina alopată se învârte în jurul celulei. Deci, nu pătrunde în celulă. Faci o analiză a sângelui și ceea ce vezi o mulțime de elemente figurate ale sângelui. Poți să vezi electroliții, de exemplu, dar ce vezi? Electroliții din afara celulei. În momentul în care vrei să studiezi medicina la un nivel profund, atunci ori te îndrepți spre cercetare și laboratoarele de performanță, care cumva nu se aliniază la aceste normative și se aliniază la normativele biologice, care nu au nicio treabă cu comerțul sau cu anumite interese, și dacă nu, atunci trebuie să te duci către medicina energoinformațională, care deja începe să vorbească despre homeotoxicoză, despre ce se întâmplă în celulă. Celula este ca un mini-oraș, celula e de o complexitate extraordinară. Celula reprezintă un întreg la fel de complex ca și omul. Că oamenii au studiat, au zis, celula nu are multe lucruri, membrană, citoplasmă, nucleu, mitocondrii și așa mai departe. Nu e chiar așa. Tocmai acum avem pe ecran o celulă cum se divide ei în procesul de mitoză. Când cele 5 procese dinăuntru intracelulare se întâmplă și mitoza se întâmplă, replicarea celulară, atunci înseamnă încă o secundă în plus la viața noastră. Și dacă multiplicăm, cum ai spus tu, Adrian, acest proces, obținem evident energie în plus ca să ne susținem procesele de autovindecare și nu doar. Da, deci celula, când noi vorbim de mitocondri, noi vorbim de ADP, de ATP, de energia care poate fi produsă în interiorul celulei. Deci, pentru noi este esențial să înțelegem că nu se exclud tipurile de medicină, nu se exclud, din contră, se completează. De aceea, inițiativa
forurilor europene de a crea această medicină integrativă în care să se integreze absolut toate curentele medicale care au apărut în ultimii 5-6 mii de ani, mi s-a părut binevenită. Deci, revenind la povestea noastră, deci prima hrană este somnul și acest somn este hotărător. Nu este suficient să pui capul pe pernă și să zici gata, dorm. Nu. Pentru a crește punctajul la nivelul somnului, pentru că acum există sisteme de monitorizare a creierului, sisteme de monitorizare a somnului. Pentru a obține un punctaj extraordinar de bun, ai nevoie să înțelegi că somnul trebuie să se desfășoare în anumite condiții. Sunt multe de spus aici, putem vorbi ore în șir numai despre somn, dar am spus suficient pentru ca omul să sesizeze că somnul este esențial. Și dacă nu poți să dormi suficient de bine și cumva ești perturbat de tot felul de activități, emisiuni, lucru pe tablete și ecrane, atunci, practic, creierul nu te poate ajuta decât în măsura în care se supraviețuiască. Și ăsta e un aspect important și de aceea noi suntem foarte atenți la partea de gestionare a energiei neurale. Gestionarea energiei neurale și partea legată de echilibrarea arhitecturală a lobilor cerebral. Noi avem lob frontal, avem temporal, avem occipital, parietal, deci avem 4 perechi de lobi, foarte importanți. Și de aceea noi lucrăm cu încărcarea creierului și asta e important. În luna viitoare vom avea un webinar foarte puternic despre încărcarea creierului, despre cum să aliniezi rețelele neuronale ale creierului și cum să creezi nivelul de complexitate neuronală. Va fi un webinar foarte puternic. Webinarul care a fost de la Stres la Vitalitate a fost un succes absolut. Foarte mulți oameni din toate cele 5 continente, foarte interesați și, bineînțeles, folosesc la maxim informațiile și faptul că ei au acces 6 luni de zile la acest film de practică, pentru că webinarul a fost mai mult practică. Foarte puține lucruri legate de teorie. Tot ce s-a spus acolo s-a spus pentru ca oamenii să aibă o competență practică în ceea ce fac ei. Iar acum, pe 26 mai la 19:30 este al doilea webinar de succes, anume Protecția și Gardienii Luminii, în care înveți cum să îți rearmezi această armură și acest protector pe care Dumnezeu ți-a dat. Ei sunt mereu cu noi, dar noi nu știm. Nu știm cum să lucrăm cu ei, nu știm cum să îi antrenăm, cum să exersăm cu ei, cum să le dăm instrucțiuni, cum să-i ajutăm să înțeleagă ce vrem noi de la viață, pe cine să lase să intre în viața noastră. E un webinar extraordinar, îl găsiți la noi pe site. Acum este... Veți găsi afișat adresa. Este pe ecran și am pus linkul în YouTube, toată lumea are deja acces și acum se vede cum arată la tine pe site. Da, mulțumim mult. Deci este foarte important pentru noi să înțelegem că și când cumpărăm un teren, de exemplu, dacă noi nu îl împrejmuim imediat cu un gard, vecinii pur și simplu se vor prelinge în teritoriul tău fără nicio jenă. Adică mi se va părea normal. Și dacă tu vei vrea să stai prea mult pe gânduri și vei vrea să-ți faci gard, îi spun, da, fă gardul pe teritoriul tău. Și atunci vei vedea că vei pierde spațiul în teritoriu. E bine, la fel se întâmplă și în arealul nostru, în arealul existenței noastre. De aceea noi trebuie să fim foarte atenți cu a înțelege corect
modul în care noi creăm acea cupolă de lumină diamantină, protectoare, în care noi aliniem această conectare cu energia divină și, bineînțeles, în care noi aducem la locul fiecăruia, aducem acești gardieni ai luminii, care vor păzi legătura noastră cu cele 6 universuri ale noastre. Noi avem senzația că suntem conectați doar cu universul de deasupra, dar acest lucru nu este corect. Noi avem, practic, am fi o mașină cu 6 motoare. De ce să folosim doar un motor? Când noi avem 6 motoare. De ce să folosim doar un gardian, un îngeraș, când noi avem 6 îngerași? Deci va să zic așa. Da, este o practică foarte, foarte veche, are cel puțin 8-10.000 de ani în spate, transmisă din generație în generație. Am avut ocazia să învăț această practică și să mi-o upgradez în 1999 și de atunci până în prezent o practic în fiecare zi. Acum, pentru că oamenii au nevoie, m-am hotărât să pur și simplu să o predau în totalitate în acest webinar din data de 26 mai la 19:30, când ne vom vedea. Deci, este esențial pentru noi să înțelegem că somnul implică o încăpere anume, implică o lipsă a luminii, implică o temperatură mai scăzută, implică o saltea. Deci, o saltea specială în care să nu avem arcuri. Toate acestea nu sunt neapărat niște condiții fără de care nu se poate, adică sine qua non. Dar dacă vrei să obții un punctaj înalt de echilibrare a sistemului vegetativ și echilibrarea noastră pe de-a întregul, ai nevoie de elemente tehnice care să te ajute să obții un punctaj de înaltă calitate. Adică să dormi și să te încarci cu putere pentru ca să poți materializa părți sau întreguri ale visurilor pe care fiecare le are. Nutriția. Pentru că somnul este primul element în nutriție, al doilea element este apa. Apa este esențială și noi avem nevoie de apă. Mulți spun, eu nu beau apă, că ruginesc, eu beau ceai, beau suc, beau. Ai nevoie de acest lichid nesaturat care pătrunde în corp, se saturează cu toate acele reziduri metabolice și ușor totul se evacuează în afară. Asta înseamnă că ai nevoie de o apă de calitate încărcată cu potențial negativ. Adică când noi facem ORP-ul, potențialul de oxidoreducere a apei, noi vom putea vedea un potențial pozitiv, 100, 200, 300. Ce măsoară ORP-ul de fapt? Măsoară milivolți. Și dacă noi ne aducem un pic aminte, avem pH-ul, scara pH 0, 7, 14. De la 0, unde nu avem niciun potențial, nici pozitiv, nici negativ, nici donator, nici receptor, când noi ne ducem spre stânga, adică spre 0, noi vom avea foarte mulți donatori, adică vom pierde foarte multe elemente electrice, pentru că avem toate sarcinile pozitive până la plus 400, adică 0. Dar când noi mergem în partea cealaltă, spre 14, noi avem deja, când am ajuns la 7 și 7,2, deja e foarte bine. Pentru că noi putem să avem și să măsurăm efectiv. Și să zicem minus 220. Minus 220 de milivolți. Wow! Înseamnă extraordinar. Minus 22 de milivolți este minimum ca să putem supraviețui. Dar când noi vorbim de minus 28, minus 50, asta înseamnă capacitate de
reorganizare, adică refacere. Când noi vorbim de minus 90 de milivolți, asta înseamnă deja a putea să reîntregești ceea ce lipsește, ceea ce a lipsit până atunci. Din cauza unor accidente, din cauza unor probleme. Deci așa că, dacă aveți un milivoltmetru, puteți să-l folosiți. Dacă nu, pur și simplu, există la Cluj o companie străină care chiar au fabrică acolo, care fabrică pe H-metre, ore pe metru, adică poți să măsori nivelul de antioxidanți. Poți să măsori direct? Da. Și în felul acesta cumperi o mulțime de sticle de apă și când te uiți, vezi că toate sunt pe plus. Plus 200, plus 280, plus 180, plus 160 e cea mai așa, cât de cât. Dar e plus. Deci, și pe noi ne interesează să bem o apă care să aibă un potențial de minus 22 de milivolți, adică să putem prelua electroni din acea apă. Da, da. Electronii joacă un rol important și de aceea întreaga tehnologie PC Power este canalizată pe două scale de măsurări biologice. Unul este scala electrică, în care noi măsurăm prin milivolți, cealaltă este o scară biologică în care noi măsurăm prin ULP, adică Ultra Low Potential, potențialul ultra scăzut. Și de ce? Pentru că s-a observat că noi avem nevoie de electroni și când noi vorbim despre această tehnologie PC Power, îi spunem PC de la muschiul pubococcygenian. Pentru că acest muschi este a doua inimă a corpului, este inima vieții. Când el lucrează și se contractă, el generează un potențial negativ fantastic. Când noi măsurăm acest potențial generat de muschiul pubococcygenian, putem vedea până la 1999 ULP, adică un potențial foarte, foarte, foarte avantajos pentru toată organizarea corpului. Cu cât potențialul electric negativ scade, cu atât capacitatea noastră de a rămâne organizați într-un întreg a scăzut și apare nivelul entropic, entropia, haosul, în care noi ne împărțim în foarte multe bisericuțe și apar luptele interne. De aceea, când noi începem să ne antrenăm cu această aparatură PC Power, la început folosim aparate care chiar nu trebuie să facem nimic, doar le atașăm de noi, folosim de exemplu PC Vagus pentru a ridica tonusul vagal. Tonusul vagal este esențial în buna sănătate pe care vrem să o optimizăm. Deci vrem să dormim bine, vrem să ne hidratăm bine și următorul pas, până la a băga în gură, este tonusul vagal. Pentru că când tonusul vagal scade, nivelul de homeotoxicoză crește. Adică ce înseamnă homeotoxicoză? Înseamnă nivelul de toxine intracelulare. Noi încă mai avem tot felul de oameni cu facultăți care spun că, domnule, nu există formulă chimică a toxinei, nu există toxine, asta e o prostie. Oamenii aceia ori nu înțeleg, ori nu au studiat, ori pur și simplu au alte interese. Nu știu, nu-i treaba mea. Dar e adevărat că nimic nu se pierde și totul se transformă. Dar, într-adevăr, se transformă din ceva în altceva. Ori de câte ori, un mare om de știință, doctorul Cazal, a spus că tot ceea ce este hrănitor pentru noi este un nutrient. Și tot ceea ce ne invalidează procesul de hrănire și diminuează viața în noi este o toxină. Și omul acesta a fost o somitate
unul dintre cei mai buni în domeniul virusologiei. La Tel Aviv există un institut care poartă numele. Deci, efectiv, un om genial. Nu putem să facem egal între tot felul de oameni apăruți în ultimii 30-40 de ani cu acest om. Nu avem cum. Acum există o modă, fiecare are planul lui, fiecare judecă și spune nu e așa, e așa. Trebuie să ai competență ca să faci treaba asta. Dacă nu ai nicio competență, nu ai făcut nimic, cel mai bun lucru este să urmezi liniile de transmisie. Când ai o linie de transmisie veche de 8-10.000 de ani, 2.000 de ani de învățături și cercetare în domeniu, automat toate acele cunoștințe au trecut prin furcile caudine ale timpului. Au supraviețuit, au dus la supraviețuire foarte mulți oameni, i-au trecut peste tot felul de obstacole. Acele învățături, da, merită păstrate. Nu poți să le dai deoparte spunând că nu e la modă. Deci, revenind la povestea noastră, când noi vorbim de tonusul vagal, este esențial. De aceea, noi folosim tot felul de tehnologii, cum ar fi Pisivagus și alte metode de practică, de Qigong, care ridică tonusul vagal. Pe de altă parte, noi avem nevoie să pregătim celulele ca să poată să primească nutrienții ce îi obținem din alimentație. Noi ne gândim că e suficient să mâncăm ceva bun și nutrienții vor ajunge sigur în celule. Fals, nu e așa. Noi avem nevoie să hrănim înainte și să activăm celulele folosind tot felul de tehnologii, gen activatorul celular sau diverse tehnici de respirație, cum ar fi forța vitului și multe altele, prin care să activăm energia celulară, să repunem într-un acord egal, echilibrat, ADP, ATP, ADP. Adică energia mitocondrială să se producă la un nivel de vârf și să poată să alimenteze corpul. Mulți întreabă, dar ce treabă avem noi? Că noi facem detoxifiere din afară spre interior. Da, dar asta nu va putea pătrunde în interiorul celulei. Ai nevoie să pătrunzi în celulă pentru a face detoxifierea și din interiorul celulei spre afară. Și atunci ai nevoie de a crește energia mitocondrială. În fapt, toate forțele militare speciale folosesc diverse proceduri, diverse metode, diverse device-uri sau substanțe pentru a crește energia mitocondrială, pentru a produce imediat detoxifierea corpului la un soldat, la un combatant care a intrat într-o zonă cu gaze, cu tot felul de noxe, care pur și simplu îl invalidează. Și tu ai nevoie să-l repui imediat în funcțiune. Și atunci ai nevoie să pornești pe două fronturi, și din afară și din interior. Adică să crești această energie mitocondrială. Mergând mai departe, de ce observați? Observați că antrenăm tonusul vagal, antrenăm energia celulară și următorul pas până când să ajungem să mâncăm este antrenarea energiei glandulare. Adică trebuie să repunem în drepturi glandele și să le aducem la un nivel de funcționare bun. Adică să aibă un potențial negativ foarte, foarte ridicat, foarte înalt. Și când noi lucrăm cu activatorul celular, trebuie să obținem măcar un scor de 1500 potențial ULP. Măcar atât. Dar ce se observă? O să observă, sunt foarte mulți oameni care și-au cumpărat acest device de care sunt foarte mulțumiți și au început să lucreze și au observat că la început aveau un potențial de minus 100, minus 200, minus 400 de unități. Și ziceau, da, dar doctor Crant a spus că măcar 1500. De ce? Iar îi îmi pun întrebarea, da, eu mănânc vegan, eu mănânc cele 8 fructe minune, cele 5 legume perfecte, cele 5 substanțe minunate. Chiar nu contează. Pentru că tu
adu-ți aceste 5 substanțe minunate, adică vii cu oferta, n-ai pregătit cererea și atunci ele nu se pot transforma și să ajungi la parametrii pe care îi aștepți. Și asta este o problemă de o complexitate destul de mare. Am fost plecat acum în Georgia și am avut de-a face cu foarte mulți oameni de știință care erau la un congres acolo și mi-am dat seama că efectiv sunt foarte avansați în domeniul acesta al nutriției celulare. Și mi-am dat seama că punctul lor de vedere e cu totul diferit față de ce am întâlnit în vest. Foarte diferit. Exact ca și în genetică. Genetica lor are un nivel de complexitate cu totul mare. Nu se bazează doar pe partea de analize biochimice. Nu. Ei merg mult mai departe când analizează fondul genetic. Dar despre asta vom vorbi într-o emisiune consacrată. Deci, ridicarea nivelului glandular este esențială. Pregătirea tiroidei înainte de masă este esențială. Pregătirea pancreasului, pregătirea suprarenalelor, pregătirea lanțului hipofizar, pe linia vesicbiliare și așa mai departe, toate aceste linii trebuie activate. Deci, în momentul în care ai pregătit toate acestea, lucrând cu tehnologii din seria PC Power, atunci, da, poți să vii cu nutriția și să spui ce anume mă invalidează pe mine. Că mă invalidează uleiurile. Care uleiuri mă invalidează? Uleiurile procesate. Ce uleiuri ar trebui să caut? Cu uleiul foarte interesant cu grăsimile, că dacă vii și pui mai mult ulei decât trebuie, celulele nu mai pot să-și facă treaba. Sunt invalidate. Și atunci, practic, toate acestea se transformă în toxine. Și de aceea noi avem nevoie de aparatură care să ne monitorizeze compatibilitatea produselor. Pentru că un om zice, gata, am înțeles, cele 5 fructe, minune, miracol, da, dar peste 2-3 săptămâni s-ar putea ca corpul să zică, gata, mi-am făcut plinul și dacă mai continui să bați, ori nu o să obții nimic, în cel mai fericit caz, ori o să începi să ai probleme cu sistemul. În sensul că ceva acolo începe să cedeze, ceva acolo nu merge bine și atunci e nevoie să faci compatibilitatea asta periodic. Ori săptămânal, ori bilunar, ori lunar și o să observ că ceea ce acum 3 săptămâni nu era compatibil, acum este perfect compatibil. Și noi avem nevoie să înțelegem partea legată de porțile de absorpție celulară, porțile temporale ale absorpției celulare. Adică e posibil că atunci când faci compatibilitatea, de exemplu, să fie incompatibil cu tine în perioada de dimineață sau în perioada de prânz sau în perioada de seară, dar să fie perfect compatibil într-o altă perioadă. Poftim? Da. Pentru că așa cum noi avem ceasornicul biologic, ceasornicul bioenergetic, cu intervale clare, conform meridianelor, și la nivel celular noi avem un ceasornic privind partea de absorpție. Cu mii de ani în urmă, mulți învățați s-au întâlnit și au pus întrebarea. Contează dacă ești vegan, contează dacă ești carnivor, contează dacă ești omnivor, contează dacă mănânci curat. Și răspunsul lor, unanim, a fost nu acest factor este important în prima fază. În prima fază este importantă asimilarea. Poți să mănânci orice minune. Dacă nu o asimilezi, nu poți să te bucuri de ea. Deci, iată că nu o să intru în nutriție, eu vorbesc de nutriție energetică și am punctat clar niște lucruri importante. Da, și pe urmă putem spune că după ce am pus toate acestea la punct, putem să vorbim atunci și încă un lucru. Trebuie activată limfa cu o jumătate de oră înainte de a mânca. Și atunci noi folosim tot felul de tehnologii, gen PC-Lymph, sau încărcăm
cu energie mâncarea pe care noi o introducem în sistem cu ajutorul tehnologiei PC Power. Și anume Immor Plate. Pentru că frigiderul scoate toată energia din mâncare și noi totuși folosim frigiderul și atunci noi cumva trebuie să fim deștepți. Când Tesla a inventat frigiderul, a făcut două compartimente. Unul în care toți electronii sunt luați din mâncare, dar al doilea compartiment în care electronii, înainte de a fi digerată mâncarea, de a fi pusă pe masă, este încărcată mâncarea cu acești electroni. Și aceasta este, de fapt, tehnologia Immor Plate. Deci, da, și după ce am vorbit despre asta, ne putem vorbi despre o dietă bogată în fibre. Avem nevoie cel puțin de 25 până la 50 de grame de fibră pe zi. O dietă bogată în legume, proteine slabe, grăsimi sănătoase, fructe. Deci, trebuie să înțelegem că evităm pe cât posibil alimentele prelucrate, cu cât ele sunt mai prelucrate, cu atât nu mai au viață. Și evitat partea legată de zahăr excesiv. Adrian, mă gândeam să mergem în direcția aceasta a autosugestiilor și modul în care oamenii vorbesc cu ei înșiși, la strategia gândurilor care ar putea să-i ajute în procesele de autovindecare. Da, este important lucrul ăsta și anume primul lucru ar trebui să învățăm să ne relaxăm. Și ai aruncat o minge extraordinară la fileu, care, dacă o traducem, sună cam așa. Adrian, noi toți învățăm despre sugestie, cât de minunată este ea. Da? Da. Dar poți să spui care parte din noi se opune materializării sugestiei? Da. Care? Amigdala. Care amigdala? Amigdala? Nu. Amigdala. Deci amigdala ce este? Un fel de George, pilot automat, care când noi vrem să ne relaxăm, preia comanda și mergem pe automat. Când suntem noi în faza asta cel mai des? Când conducem. Când conducem, George se așează la manete și el conduce. Nu știi pe unde ai trecut, știi că ai ajuns și asta e. Între timp tu te gândești la alte lucruri. Și multe alte activități. La un moment dat, George se crede împărat. Și nu mai vrea să dea jos. Și te crede cumva că tu ești servitorul lui. Și ori de câte ori tu vrei să-l bombardezi cu sugestii, el zice, n-are nicio relevanță pentru tine. Ce este amigdala? Este vârful de lance al sistemului limbic. Ce este sistemul limbic? Este creierul mamalian. Este cel care ne arată imunitatea emoțională, gândirea emoțională și partea de reactivitate emoțională. Da, da. Și atunci cum să-l dau eu pe George jos de pe scaun? Cum să fac eu ca sugestiile mele să pătrundă în mine, să se materializeze? Pentru acest lucru, ai nevoie să produci o undă de coerență alfa. Și în acest sens există această tehnologie black box sau PC Vortex. În momentul în care noi așezăm cele două antene pe zona amigdalei, imediat energia în amigdală scade și se aliniază. Și energia o activăm puternic în lobii frontal și este interesant că lobul frontal stâng va fi un lob dominant, pentru că lobul stâng este cel care controlează, iar lobul drept este cel care creează. Dacă lobul drept este dominant, atunci nivelul entropic crește în noi și bolile vin, ne umblem de boli. Și atunci cumva noi avem nevoie să există o ușoară dominanță a lobului stâng. Deci folosind această tehnologie, invalidezi amigdala și poți să lucrezi partea de sugestie. Și anume,
un sirac de mărgele sau metaniu și încep. Cu toată ființa mea, cu fiecare respirație, mă simt din toate punctele de percepție, fizic, energetic și informațional, tot mai bine. Deci, avem dispozitivul, începem să lucrăm partea de materializare, de introducerea sugestiei, introducerea noilor date și după care, când trecem și activăm lobii frontali, s-a materializat. Și cum îmi dau seama că s-a întâmplat ceva cu sugestiile mele? Simplu. O să te simți foarte ușurat. O să te simți ca și cum nimic nu te mai oprimă. Da? Da. Dar cum a ajuns amigdala să fie așa, să se suie în capul nostru, să se ne domine? Simplu. Prin delăsare, prin neimplicare, prin fuga de responsabilitate, prin cuibărirea cât mai profundă în zona noastră de confort. Aha, deci așa va să zică. Da. Deci, iată că sugestiile sunt o forță extraordinară, dar trebuie să creezi condiții ca aceste sugestii să se materializeze. În acest sens, ce am observat? Am observat că tehnologia Black Box, Whisper, PC Vortex, Nova, PC Nova, toate acestea ajută extraordinar. Oameni care au practicat milcuie și autosugestia conștientă, în momentul în care au făcut această cuplare între tehnologie și tehnică umană, rezultatele au fost mult, mult mai bune. Ce întrebări mai avem? Hai să mergem puțin în partea de ce efecte sunt în urma relaxării, calmului, meditației, rugăciunii, recunoștinței, pe care am putea să o mai multiplicăm într-o zi. Cred că putem discuta despre asta într-o emisiune consacrată pentru ea. Dar acum aș vrea să punctăm totuși. Când noi dormim bine, ne putem relaxa bine. Când noi ne relaxăm, ori facem training autogen, ori Jacobson, ori indiferent, sofrologie, sau medităm, noi ce obținem? Obținem o scădere a reacției la stres. Ce obținem? Obținem puterea de a renunța la obiceiuri nocive. Ce obținem? Obținem capacitatea de a gestiona mai ușor emoțiile. Da? Ce obținem? Obținem capacitatea de a gestiona mai ușor, mai bine conexiunile sociale. Cum așa? Nu ești încordat, ești relaxat. Când relaxat, toate lucrurile vin de la sine. Când un om te vede încordat, zice, omul ăsta e încrâncenat pe viață. Nu mă interesează să fiu așa de încrâncenat. Și atunci, omul își dă seama că trebuie să se îndrepte către această relaxare. Da, dar această relaxare nu e ușoară. Noi am făcut experimente scanând creierul și am observat la partea de termografie a creierului, pentru că se poate vedea ușor la nivel termografic, cum se repartizează căldura, circulația. Am observat de asemenea și la brain map, la partea de mapare a creierului, de cartografiere a creierului, că un om care doarme măcar 7 ore jumate, 9 ore, are un potențial fantastic spre excelență. Un om care doarme mai devreme, la fel. Mult timp noi am crezut că cantitatea de somn este importantă, dar am observat că nu e așa. Au fost situații în care erau oameni care erau performanți. Se culcau pe la 1 noaptea, se sculau pe la 12 ziua. 1 noaptea, 12 ziua, da, 11 ore de somn. Dar, în momentul când i-am ajutat să schimbe ora, să se culce pe la 9, să se scoale la 9, s-a dublat performanța.
Deci nu era vorba că, vezi, Domnului i-a ajutat somnul, că nu. Da, i-a ajutat cantitatea de somn, dar în momentul când au reușit să aducă somnul în parametri biologici, puh, fabulos, a crescut. Deci, iată că somnul ce este? O relaxare inconștientă. Aha, dar relaxarea ce este? O relaxare conștientă care crește eficiența odihnirii corpului de 5 ori. Dar intervin și procesele subconștiente pe care nu le putem controla ușor. Și atunci, da, somnul primează. Deci, este important partea legată de igiena personală. Este important vis-a-vis de spălatul pe dinți. Oamenii nu cu dinții. Ei ar trebui să înțeleagă că orice noftă, orice rezid care rămâne în spațiul interdental la nivelul gingiilor va inflama gingiile. Gingiile inflamate vor sângera. Gingiile inflamate vor avea o coloratură diferită. Uneori ajung să se necrozeze. Ce înseamnă asta? Când nivelul de inflamație crește foarte mult, se ajunge la parodontoză, adică se mișcă dinții. Deci, cumva noi ar trebui să gestionăm acest mecanism al întreținerii dinților în așa fel încât să nu apară procesul de fermentație, procesul de creștere microbiană și depunerea plăcilor bacteriene. Și atunci noi avem nevoie de atât de spălătură cu periuțe, unele ultrasonice, altele electrice, avem nevoie de o pastă de dinți bună, avem nevoie de o pastă de dinți care să gestioneze flora prieten să o încurajeze și flora dușman să o micșoreze. Avem nevoie de dușurile bucale. Toate acestea pot să creeze o atmosferă bună în care inflamația se scadă hotărător. Și când gingiile ajung la un nivel de normalitate și nu mai sunt inflamate, începe procesul de refacere a fiziologiei dintelui. Începe procesul de refacere a sănătății dinților. Deci, iată că totul are o gândire, o logică în spate. Deci, când noi vorbim despre partea de evaluarea, noi avem nevoie de un screening. Nu cumva să credeți că evaluarea prin biorezonanță sau prin medicină energoinformațională înlocuiește evaluarea clasică. Nu înlocuiește. Este un screening. Ce înseamnă un screening? Înseamnă că trage niște semnale de alarmă din cele 74 de departamente medicale, poate să-ți indice și să-ți dea o ierarhie a departamentelor care te reprezintă pe tine. Ce câștigi? Timp și bani. Câștigi timp pentru că nu mai pierzi timpul căutând în stânga și în dreapta și nu știi ce cauți. Câștigi bani pentru că nu mai cheltui atâția bani pe o mulțime de analize care până ele vin deja o altă situație. Deci, ai nevoie să înțelegi, bunica mea spunea așa, până la 30 de ani, o dată pe an, dacă te cauți de sănătate, e ok. O dată pe an. Până la 45-50 de ani, de 2 ori pe an este suficient. Peste 50 de ani, la 3 luni, la 4 luni, e bine să te cauți de sănătate. Ce înseamnă la 4 luni? Înseamnă de 3 ori pe an. Este ca și cum de 3 ori pe an supraveghetorul vine să vadă, sunt merele întregi, s-a pălit vreo unul și ia măsuri. Dar dacă tu nu te cauți de sănătate, la un moment dat te trezești că de la un măr toată căruța de mere s-a stricat. Și noi avem 74 de organe pe care trebuie să le monitorizăm pentru a avea o sănătate bună. Și nu vorbim de sănătate, nu vorbim de longevitate sau de inversarea vârstei biologice, nu vorbim de așa ceva. Acelea sunt nivele mult mai performante, care presupune creșterea
coerenței cardiace, coerența neurală și așa mai departe. Nu vorbim de lucrul acela, noi vorbim de lucruri primare. Dacă noi vrem mai mult, da, există această tehnologie biohacking. Biohacking în care își scoate toate punctele slabe și punctele puternice și își creează relația de administrare. Adică ce anume să faci, care sunt prioritățile, care este ierarhizarea, care e timpul pe care trebuie să-l aloci pentru a menține starea de echilibru, starea de sănătate. Nu în ultimul rând, emoțiile. Un om, mai devreme sau mai târziu, se va confrunta cu emoțiile. În general, există o vorbă frumoasă care spune așa: până la 45 de ani, bărbații sunt dominați de această energie sexuală. Cineva a făcut o glumă și a spus că aparatul sexual masculin alergă cu 10 minute înaintea stăpânului. Nici măcar nu știe în ce beleal bagă, unde îl bagă. El tot timpul îl caută să simte alergat. La femei, problema este de natură emoțională. Bărbații cred că problema femeilor e sexuală. Nu, problema femeilor este emoțională. Și această problemă tinde să se adâncească mai mult. Când la bărbați nivelul hormonal scade, atunci și ei încep să aibă probleme emoționale, exact ca și femeile. De aceea noi trebuie să înțelegem că gestionarea emoțiilor este foarte importantă. Și de aceea noi trebuie să învățăm diverse tehnici ușoare de neurofeedback sau biofeedback. Tehnici ușoare prin care să învățăm, de exemplu, surâsul interior, cele 6 sunete vindecătoare și așa mai departe. Am început să predau aceste lucruri acum aproape 40 de ani. La început predam într-o manieră simplă, învățam ca o poezie, În 1992-93 am început să implic aparatură de biofeedback în care să monitorizez. Încă din anii 86-87 studiam foarte mult Rio-Doracu, adică o tehnologie de biorezonanță prin care vedeai câtă energie se repartizează pe meridiane. Este o repartiție egală? Este o roată a vieții corectă sau e cumva în colțuri? Lucrând în perioada aceea cu surâsul interior, mai târziu, în 96-97, aveam să aflu de o tehnologie americană despre Harness. Și am folosit mult timp această tehnologie, mergând apoi spre White Divine și alte tehnologii. În prezent folosim tehnologii foarte puternice de monitorizare a HRV-ului sau rata variabilității cardiace. Deci, inima nu bate de 2 ori la fel. Când inima ajunge să bată la fel, drumul spre sfârșit e aproape. Și atunci noi știm că inima își adaptează bătăile în funcție de cerere. Ea vine cu oferta, dar oferta o construiește în funcție de cerere. Când inima nu mai e capabilă să facă ca oferta să fie în funcție de cerere, de necesitate, atunci începem să avem probleme. Și aici noi vedem din ce în ce mai mulți tineri, la 20-30 de ani, cu probleme cardiace, aritmii. Ai doar aritmie, nu e nicio problemă. Ce vorbești? O aritmie e o problemă? E ca și cum tu ai cânta o operă muzicală și la un moment dat cânti fals. Și zicea, lasă, nu se bagă de seamă. Se bagă. Mai ales partea biologică punctează. Și uite așa apar problemele cu oprirea respirației în somn, cu tot felul de situații de dipnee, de apnee și așa mai departe. Deci, ai nevoie să înțelegi acest aspect. De aceea ai nevoie să înțelegi și să înveți medicina energo-informațională. Și aici este important să înveți de la o linie directă, o linie de transmisie directă. E dificil pentru că foarte mulți oameni nu au avut acces la aceste linii de transmisie și atunci
E greu, au învățat și ei de unde au putut, au acumulat, au adunat niște date și le-au pus cumva la un loc acolo și au încercat să ajute. Da, a fost de ajutor, dar acum este timpul să trecem mai departe. Nu înseamnă că ceea ce fac oamenii nu este bun. Nu. Înseamnă că nu mai este suficient. Că noi trebuie să venim cu date noi, cu informații noi, cu abordări noi. Imaginează-ți, Alex, că cineva din anul 2124 vine și șoptește ce fac oamenii atunci pentru starea lor de sănătate. Și plonjând în acea perioadă, vei observa că acel om îți va spune: culcă-te la ora 8, scoală-te la ora 5, petrece cu tine 4 ore jumate, 5 ore pentru remodelarea stării de sănătate, pentru încărcarea bateriilor, pentru antrenare, pentru exersare. Ocupă-te de partea legată de obligațiile sociale, obligațiile familiale și revin înapoi la bază și pregătește-te să intri în imersiunea somnului. Asta înseamnă încă o oră jumate de pregătire. Asta îți va spune un om din 2124. Peste 100 de ani. Wow! Adică peste 100 de ani. Wow! Deci, dar dacă noi am putea face acum ceea ce ne șoptesc cu oamenii de atunci, cu mult timp în urmă, am fost curios să înțeleg mai mult despre istorie. Și m-am antrenat în povestea asta legată de transcorporalitate, adică ieșirea sufletului din corp și în extracorporalitatea, practic. Și anume, a putea călători în afara corpului și a putea să te duci în timp, în trecut și în viitor. Și a fost o perioadă în care am învățat extraordinar de mult. Lucruri pe care nu le găsesc în cărți, lucruri pe care le-am întâlnit la temple, la maestri cu care am lucrat și a fost excepțional. Din cauza asta, întotdeauna am militez pe ideea pe care Valeriu Popa a punctat-o mereu. Și anume, o dată pe an, fă un reset general. Du-te într-o tabără, fă un retreat spiritual. Și din cauza asta, în luna august, întotdeauna am 3 tabere pentru toată lumea, în care ei învață cum să-și facă reset complet, să-și reseteze sistemul ca din fabrică. Programul începe dimineața la 6:30, se termină seara la 9. Este un program în care au un interval de ore libere, în care se pot simți bine, odihni, fac lucru casnic, pot să se ducă la mare, să se bronzeze și așa mai departe. Dar este un program fantastic. Pot fi 7 zile, pot fi 10 zile, 17, 28 de zile, toată luna. Și mulți, mi-aduc aminte de câțiva care au fost acolo, venise un domn, avea glicemia 189 și fără să facă nimic, după ce a participat la toate 3 taberele, glicemia era 90, 89, 88, adică super bine. Nu a schimbat mare lucru în alimentație, dar a învățat să practice și a învățat să țină cont de modul cum se construiește cererea. Și atunci, deși oferta era aceeași, primirea a fost diferită. Rezultatele au fost diferite. Sunt multe situații de genul acesta care pot să schimbe coordonatele unui om, pot să schimbe sistemele de valori, pot să schimbe direcția spre care mergi. De aceea merg pe ideea că, da, taberele sunt necesare. O dată pe an, dacă poți și îți permiți și ai timp de 2 ori pe an, e minunat. E important să implici tehnologia în viața ta, adică să pui lucrurile să lucreze pentru tine. E ca și cum ai delega oameni să lucreze pentru tine, asta înseamnă că tu te multiplici ca durată de viață. Poți să faci într-o viață când nu fac alții în 10. Aha, și dacă pui lucrurile să lucreze pentru tine, același lucru, îți crește eficiența.
Și am mulți elevi care sunt departe de mine. Sunt în America, Hawaii, în India, Filipine, uh, în zone foarte îndepărtate. Și tot timpul pierdeau mult timp venind cu avionul aici, schimbând două, trei avioane. Și pentru ei acum este un lucru extraordinar pentru că dând drumul la aceste webinaruri practice, deci nu teorie, oamenii aceștia au început să aibă un salt foarte mare înainte. Și asta a însemnat un pas mare ca să poți să-i ajut pe oameni mai mult. Adică să stea în confortul casei lor și să se poată bucura timp de 6 luni de zile de ceea ce le predau într-o seară. Deci, vedeți? Până acum ne-am mers pe ideea că sănătatea este un dat de la Dumnezeu și că Dumnezeu ne-a dat sănătatea și asta e, că nu putem face nimic. Nu, greșit. Dumnezeu e ca și cum îți dă o sumă de bani, îți dă acei talanți. Unul i-a risipit, unul i-a pus deoparte, unul i-a muncit. Deci, în cel mai rău caz, noi îi punem deoparte, dar putem să și mulțim. Și atunci este important. Starea de sănătate pentru noi este că trebuie să o mulțim. Dacă noi o risipim, nu am făcut nimic. Și atunci, pentru că ne apropiem de final, trebuie să începeți să fiți buni cu voi, să fiți blânzi cu voi, să fiți înțelegători cu voi. 2. Trebuie mereu să vă atrageți atenția. Hei, peste 5 minute trebuie să lași totul deoparte și să te duci să faci lucrul respectiv. După poți să-ți reiei activitatea. Este un prim dialog care va crea o relație de asociere și veți reuși să faceți lucruri extraordinare. Deci, ai nevoie să fii bun cu tine, ai nevoie să-ți faci un program. Bunica mea dimineața mă întreba: ce ți-ai propus să produci astăzi? Pentru tine, pentru buzunarul tău, pentru sufletul tău, pentru mintea ta? Și seara mă întreba: ce-ai produs? Și la început era enervant. Mă pune să spun ca pe urmă să-mi scoată ochii de ce am făcut, știi? Dar mă angaja, mă înrola. Și bunica mea a fost o femeie analfabetă. A avut 11 copii. Majoritatea au fost șefi de promoție, au terminat facultăți. Și deși era la o vârstă înaintată, toți ceilalți o respectau. A trăit 101 ani. Oho. A murit cu putere. Și asta e important. E important să înțelegem că acolo la noi la țară se zice că omul înțelept îl vezi abia după 90 de ani, când începi să te uiți să vezi ce a mai rămas din el. Atunci îți dai seama dacă a fost înțelept sau nu. Sau a fost doar un povestitor. Și când auzeam treaba asta, mă pufnea râsul și ziceam: nu se poate. Dar care bunica mea zice: tu, nu mai râde tu, orice mâini ajunge gloabă. Acum am aminte de ce spunea și avea dreptate. Deci, contează să mergi înainte, cu voie bună, cu demnitate, cu încredere în Dumnezeu. Întâlnirea noastră astăzi, seara, a fost o modalitate extraordinară de a partaja lucruri pe care până acum nu le-am spus. Pentru că pentru mine, fiecare moderator, fiecare om care mă invită în emisiunea lui, este un portal în care vin multe întrebări care sunt necesare, cerute de oameni. Și fiecare om este un portal diferit. De aceea cu fiecare om fac emisiuni diferite. Și de asta spun, cu cât omul este mai pregătit, cu atât întrebările sunt mai pertinente, mai de actualitate, mai sine qua non. Vreau să te provoc să facem emisiuni și la 100 de ani ai mei. Am înțeles.
De Și acord, la foarte bine. 100 mulți ai tăi să facem în continuare emisiuni pentru că sunt într-adevăr de bun augur. Pentru că mulți oameni știu că tu aduci tehnologia în folosul vindecării. Avem o întrebare de la domnul Ionuț care ne întreabă dacă Tesla Tronul este de folosit pe termen lung și cum se folosește acesta, dacă cumva face parte din tehnologia PC Power. Uh, Am lansat această tehnologie în, în 2008, lucram la această poveste și până și denumirea îmi aparține. Întreaga tehnologie, denumirea, uh, toată partea legată de folosire, de itinerar privind breviar pe afecțiuni, ce programe se folosesc, cum se folosesc. Este o poveste pe care am încheiat-o în trecut pentru că am adus tehnologii mult mai avansate, mult mai ușor de folosit. Uh, Tehnologii la purtător. Teglatronul este bun, este un aparat bun, dar că trebuie să stai cu el în casă și trebuie să fii conectat la priză, pe când tehnologia PC Power este cumva mult în avans, folosește frecvențe și folosește matrițe frecvențiale. Teslatronul folosește frecvențe, dar folosește în special potențialul negativ, folosește light wave, potențial negativ sau potențial pozitiv, dar atât. Pe când aceste tehnologii din seria PC Power folosesc o mulțime de frecvențe matriciale. Adică e ca și cum mă întreba Adrian, trotineta este bună? Căruța este bună? E bună, dar avionul e și mai bun. Deci, este bun, numai că ai nevoie de mai mult decât atât. Tot timpul am fost un inovator, am adus mereu lucruri noi. Uneori au trecut 20-30 de ani până când a intrat acel lucru în conștiința colectivă a orașului, a țării, a planetei. Dar asta nu e o problemă, pentru că e loc pentru toată lumea. Întotdeauna trebuie să existe un om care să aducă noul în viața altor oameni. Reține, spiritul nostru este hrănit de noutățile pe care noi le întâlnim. De aceea noul, întotdeauna când îl întâlnim, imediat ne renovează, ne focusează, ne aduce în prezent, ne hrănește spiritul. Noi avem nevoie de informații, de experiențe noi, pentru că noul hrănește spiritul. Deci, tehnologia PC Power folosește baterii, curent continuu, baterii de 9 volți, putem folosi și acumulatori de 9 volți, este foarte sigură, nu avem probleme, că curentezi, electrocutezi, așa mai departe. Și în același timp este ușoară, este la purtător, pur și simplu la purtător. Și noi putem seta o mulțime din acel meniu pe care îl ofer. Și asta contează. Dar, pentru toți care au Teslatron, folosiți-l. Pentru că vă va aduce multe bucurii. Da, întotdeauna va exista ceva mai bun. Clar asta. Și mașinile Dacia au fost foarte bune. La Dar vremea lor. avem Logan, avem Ford, avem Mercedes, avem mașini care sunt în pas cu tehnologia actuală. Asta nu contează. Contează că, exact o vorbă înțeleaptă, zice, nu contează ce culoare are pisica. Prinde șoareci? Da, asta contează. Deci, pentru noi este important să înțelegem că dacă avem Teslatron, trebuie să-l folosim. Și folosiți-l și o să vedeți că o să vă simțiți extraordinar. Teslatronul l-am făcut cadou la foarte mulți maestri de mei, în Thailanda, în China, pe oriunde am fost, Rusia,
și ei, la nivelul lor de maestrie, au apreciat. Dar în momentul când le-am făcut cadou aceste cutii simple, ușoare, de PC Power, au fost super încântați. Nu înseamnă că ceva nu e bun. Nu. Mai trebuie, nu e suficient. Asta e politica și asta e înțelegerea mea. Când ceva nu e suficient, trebuie suplimentat. De aceea, acum, întotdeauna, că toată lumea mă întreabă, Adrian, că de când te-am întâlnit eu, 86, era interesat de acupunctură, electroacupunctură, medicină energoinformațională, biorezonanță, Qigong și în 96 i-am întâlnit pe cei din Viena, și anume cei care au dezvoltat tehnologia PC Power. Deci este o perioadă destul de lungă în care am conlucrat foarte mult cu domnul Gerhard Egerberger, adică seniorul, creierul familiei, ca să zic așa, după care am continuat munca mea și colaborarea mea cu membrii familiei lui Gerhard, Marcus și ceilalți și este o relație extraordinar de bună și o relație în care creăm mereu un brainstorming și mereu venim cu idei noi și mereu îmbunătățim ceea ce s-a creat acolo. Și asta contează mult. Deci iată că această triadă, Qigong, PC Power, medicina energoinformațională, în ultimii 35 de ani, 30 de ani, m-au însoțit mereu. Și da, este o triadă puternică și cred în ea și o folosesc în fiecare zi. O folosesc eu, familia, oamenii cu care lucrez, este ok. Dragul meu, emisiunea a fost foarte încărcată și plină și ai valorificat atât de multe practici pe care le putem integra. Cred că e timpul să ne oprim, că deja e târziu pentru mulți dintre noi și pentru tine de asemenea. Oricum ne vom mai vedea. Ne vom mai vedea pentru că deja noi gândim un nou subiect de emisiune. Va fi o surpriză pentru oameni și vom discuta atunci despre această surpriză. Așa Oricum, că... Până atunci, ce e important este să înțelegeți, sunt foarte mulți care îmi zic, Adrian, noi vrem să venim în tabără prin luna iunie-iulie, gata, ne înscriem. Dragilor, deja suntem în luna mai și 80-90% din locuri s-au ocupat. Trebuie să vă gândiți clar, dacă vreți, faceți acum. Pentru că dacă nu, se va întâmpla ca și anul trecut, se va întâmpla ca și la Sala Dales, când oamenii stăteau până în ultima săptămână să-și ia biletă și apoi rămâneau pe din afară. Și pentru mine a fost un eveniment din care am învățat. Și anume am repetat aceeași conferință de 3 ori, una pe lună, și la fiecare conferință am văzut că rămâneau 200-300 de oameni fără bilet. Și atunci am zis, wow, înseamnă că e dificil. Haideți să vedem cum mergem pe online. La fel, pe online lucrurile merg bine, dar și acolo, data trecută, am rămas fără bilete. De aceea e important să vă luați din timp bilet. Iar cu webinarul, pe 26, încercați să găsiți, să prindeți un loc până atunci. De altfel, multe lucruri le veți afla, pentru că noi vom avea o serie de emisiuni. Mulți spun că am făcut foarte multe emisiuni de popularizare. Da, e un început. E un început. Dar am foarte multe proiecte la care lucrez. Foarte multe proiecte. Tu, Alex, știi, erai lângă mine când am deschis calculatorul și la un moment dat ai văzut că erau 38 de proiecte de care mă ocupam în paralel. Și ziceai, wow! Dar toate au un numitor comun. Toate se leagă de om, de sănătatea umană, de partea spirituală. Nu sunt un om care să pot să le fac pe toate. Dar aceste 3 direcții pe care merg sunt ok. Adrian, ai fost un foarte harnic om pentru noi astăzi și un harnic prieten pentru mulți dintre noi. Sunt foarte multe întrebări despre
activitățile tale, site-ul tău a fost trimis aici în chat-ul de pe YouTube și oamenii au acces să vadă când va fi webinarul și de asemenea și alte produse pe care tu le ai pe site, pentru că acolo sunt expuse pe fitforlife.ro la secțiunea shop și noi o să ne Da, vedem. oamenii pot să-și cumpere de acolo bilet. Ei, în săptămâna în care se face webinarul, vor primi un link de conectare, se vor conecta și vom putea începe. Trebuie să fie îmbrăcați lejer, nu trebuie să fie neapărat, pentru că fiecare va avea intimitatea lui, Sigur. în sensul că nu vei avea probleme, că vei fi văzut, nu. Fiecare va avea intimitatea lui, fiecare va fi protejat de un anonimat, ca să zic așa că puteți, fără nicio problemă, să vă bucurați de acest narativ pe care vi-l voi împărtăși. În următoarea săptămână, după webinar, veți primi linkul cu acea posibilitate ca timp de 6 luni de zile continuu să fii conectat cu înregistrarea și să poți să te folosești de ea. Pentru că asta e și ideea. Plus că există o reducere majoră la biletele de intrare de 36%, dacă nu mă înșel. Corect. Și asta este pentru a încuraja foarte mult oamenii să înțeleagă că este un alt nivel mai avansat de cunoștință, este practic un know-how. Noi de multe ori vorbim ce să facem, dar acolo vorbim cum să facem. Dar asta contează foarte mult. Adrian, îți mulțumim foarte mult, dragi prieteni, mulțumim pentru întrebările voastre și pentru susținere. Văd că v-ați autosusținut unii pe ceilalți și a fost o încărcătură, pentru că mulți au răspuns între ei și astfel noi am putut să facem emisiunea ascultându-te pe tine, Adrian. Dragi prieteni, o să ne vedem cu Adrian probabil pe 22 mai, miercurea viitoare, cu un subiect foarte necesar în lumea noastră contemporană. O să vi-l dezvăluim în ziua cu evenimentul. Adrian, să ne mai aduci din această bogăție și belșug al tău pe care tu îl gestionezi foarte bine, să ne mai expui din practicile și metodele tale de lucru. Mulțumesc frumos și vă doresc o seară bună în continuare și rămânem conectați. Mulțumim foarte mult, dragi prieteni. Adrian Cranta, mulțumim foarte mult. Doamne ajută, la revedere. Doamne ajută, numai bine.